A fost alertă în municipiul Râmnicu-Vâlcea din cauza unui colet suspect. Autoritățile au fost alertate de o patrulă de jandarmi, iar la fața locului s-au deplasat mai multe echipaje de intervenție. Zona a fost securizată, iar străzile au fost blocate până la finalizarea cercetărilor la fața locului. Traficul rutier a fost restricționat sâmbătă pe mai multe străzi din centrul municipiului Râmnicu-Vâlcea, după ce pe calea lui Traian a fost sesizată prezența unui colet suspect. Acolo au intervenit polițiști, jandarmi, pompieri și reprezentanți ai SRI. Poliția județeană Vâlcea a anunțat că sâmbătă dimineața polițiștii au fost sesizați de către o patrulă de jandarmi despre faptul că pe strada calea lui Traian s-ar afla un colet suspect. Acolo s-au deplasat polițiști, jandarmi, militari ISU și forțe SRI, luând măsuri conform procedurilor legale. Oamenii legii au eliberat zona și au blocat circulația pe mai multe străzi. Ulterior, polițiștii au anunțat că a fost vorba despre o alarmă falsă. Astfel, în bagajul care a alertat autoritățile se aflau doar câteva articole vestimentare, iar oamenii legii încearcă acum să găsească persoana căreia îi aparține geanta respectivă.